Care este diferența dintre democrație și autocrație și cum putem evita astăzi pericolul revenirii la servitute? Iată întrebarea la care voi încerca să răspund în acest episod. Salut, sunt Irinel Bogdan și tu urez bine ai venit la podcastul Pune Suflet. Aici vei găsi experiențe relevante și cuvinte de duh ale unor oameni care îți pot deschide perspective noi în viață sau în afaceri. Deci fie că te străduiești să dai măsura potrivită la locul de muncă sau în afaceri, acest podcast este pentru tine. Care este diferența fundamentală dintre democrație și autocrație, dintre libertate și servitute și cum putem evita astăzi pericolul revenirii la servitute? Iată întrebarea la care voi încerca să răspund în acest episod al podcastului Pune Suflet. Astăzi, când România și-a câștigat cu preț de sânge statutul de democrație, este tot mai important să înțelegem ce se întâmplă cu noi, cu atât mai mult cu cât nu avem acces la pârghiile esențiale și nici la perspectiva integrală asupra situației reale. În dorința de a evita un viitor incert, voi încerca să avertizez asupra unui pericol major: revenirea la servitute într-o formă nouă, atractivă, care se pretinde avantajoasă. Cum? În doar 2 pași. După cum ne arată redutabilul profesor de economie Ludwig von Mises în cartea sa Economia în 7 lecții. Intervenționismul. Ce este intervenționismul? Intervenționismul apare atunci când guvernul nu își limitează activitatea la păstrarea ordinii sau la garantarea protecției, ci dorește să facă mai mult. Dorește să intervină în mersul pieței, adică să se amestece în afaceri. Un celebru dicton foarte des folosit sună astfel: guvernul este cu atât mai bun cu cât guvernează mai puțin. Puterea politică trebuie să facă toate lucrurile pentru care a fost menită și pentru care este necesară, adică să protejeze cetățenii din țară împotriva atacurilor violente și frauduloase ale răufăcătorilor și să apere țara de inamicii străini. Aceasta implică protejarea funcționării neobstrucționate a economiei de piață împotriva fraudei sau a violenței ivite din interiorul sau din exteriorul țării. Din păcate, în țara noastră constatăm astăzi că nu avem economie de piață liberă, iar în lipsa unei economii de piață libere și a unei libertăți economice, toate celelalte drepturi și libertăți rămân fără fundamentul esențial pentru a fi exercitate. Cu toate cooperează mai multe instituții și întreprinderi de stat, folosind metodele economiei de piață liberă, rezultatul este de obicei un deficit, pe care finanțându-l guvernul îl transferă de obicei celorlalți participanți din piață. Singurul jucător care poate cere consumatorului să-i finanțeze pierderile devine astfel guvernul, prin puterea lui coercitivă de a preleva impozite și taxe de la populație. Însă, pe măsură ce contribuabilul acceptă aceste pierderi, iar deficitele depășesc cu mult impozitele, situația impune o soluție radicală, și anume inflația. Inflația. Atunci când guvernul sporește cantitatea banilor aflați în circulație, rezultatul este tendința unei scăderi a puterii de cumpărare a unității monetare și astfel prețurile cresc. Numim aceasta inflație. Prin introducerea unor bani noi în circulație, autoritatea oferă putere de cumpărare suplimentară primilor beneficiari ai acestor bani, care își permit dintr-o dată să cumpere bunuri și servicii la prețurile de dinaintea inflației, în detrimentul celorlalți cumpărători. În acest fel, inflația se propagă pas cu pas de la o categorie socială la alta, iar bunăstarea se redistribuie și ea corespunzător,
conform noii structuri a puterii de cumpărare. Una din măsurile des folosite de către guvern este controlul prețurilor, sau așa zisa protecție, pe care populația defavorizată o cere după ce prețurile au crescut deja, în urma circulației surplusului de bani. În realitate însă, cu cât se intervine mai radical în controlul prețurilor, cu atât acestea vor crește mai mult, făcând tot mai oportună suplimentarea ofertei de bani, adică inflația. Este un proces care se autojustifică și se amplifică automat până la devalorizarea completă a monedei, cu atât mai mult cu cât la aceasta contribuie semnificativ tehnologiile de ultimă oră pentru producerea banilor. Inflația afectează întotdeauna diferit categoriile sociale, iar profiturile deosebite care revin celor care favorizează sau controlează inflația nu sunt decât consecința firească a acestor diferențe. Odată ce rezultatul controlului prețurilor nu este cel dorit, autoritatea va căuta să extindă măsurile de protecție și la jucătorii din alte piețe interconectate organic cu piața țintă. Astfel, după ce a fixat prețul pentru bunurile de consum, guvernul se vede nevoit să extindă controlul și la factorii de producție, inclusiv la prețul muncii salariate, fără de care niciun control nu își atinge finalitatea. Pe măsură ce avansează tot mai mult, se atinge în cele din urmă punctul în care toate prețurile, ratele salariale și dobânzile ajung să fie stabilite de către guvern. Se ajunge, desigur, la autocrație. Faptul că amestecul continuu în sistemul economic nu ne-a adus încă un guvern care reglementează totul, se datorează în bună măsură obligațiilor pe care acesta și le-a asumat în cadrul unor acorduri internaționale ce depășesc cu mult obiectul interesului național. Și totuși, există remedii pentru așa ceva? Aș zice că da. Există un singur remediu și acesta se numește puterea cetățeanului, adică democrația. Noi toți suntem chemați să împiedicăm instalarea unor astfel de regimuri autocratice care se pretind mai înțelepte decât cetățeanul obișnuit. Și tocmai în aceasta constă diferența fundamentală dintre libertate și servitute, dintre democrație și autocrație, dintre capitalism și socialism. Dacă ai găsit ceva util în acest episod, aș aprecia mult un click pe butonul like. De asemenea, dacă ai întrebări legate de acest episod sau de oricare alt aspect pomenit aici, îmi poți lăsa oricând un comentariu în secțiunea de mai jos. În acest fel mă voi asigura că videoclipurile pe care le vei găsi pe acest canal vor fi cât mai apropiate de conținutul pe care ți-l dorești. În continuare, dacă nu ai făcut-o încă, te rog să dai click pe butonul subscribe pentru a putea beneficia și în viitor de conținutul postat aici. Iar dacă dorești să afli mai multe despre activitatea mea, mă găsești oricând pe irinelbogdan.com. Îți mulțumesc pentru atenția acordată și te aștept cu drag la episoadele următoare. Doamne ajută!